Hey, hello, salutare, eu sunt Vicname, cum mă cunoașteți, am revenit cu recorderul nostru. Bine, am făcut deja, am avut 720 rezoluție, dar trebuie să fac pe 1080. Păi nu mă prea eu combin în astea, nu sunt chiar master, că mai tare sunt master în cărți, în lectură, decât în asta, da? Și a fost cel mai tare și mișto că, bro, ce de la rank 20? Bro, îți dă 50 de astea, bro, ești nebun? Primesc ceva bani dacă fac așa. Bine, ce? Ne ducem din nou pe asta. O oră și ceva am de filmat, bro. Mi-ajunge pentru câteva videoclipuri, fiindcă aici deja văd timerul. Sunt un mic răușit. Opa, ne ducem în calls. 3, 2, 1 și... Boom! Boom! Bă, păi ești normal că Mateo mă dă de ajuns, că el a luat toate băncuțele, de mă rog, plus 8 tot e bine. Vedeți că avem deja 12.500. Hopa, a scăpat mobilul. Mă scuzați. Sper că se aude bine, dar fără că se aude că se aude și de asta și mă enervează efectiv. Bine, a avut noroc. Plus 6, bă, e bine. Mergem bine ce, haideți să ne ducem cu... Bă, l-am trecut pe Edgar Jackie, bro. Bine, dacă mă întrebați de unde am skin-ul din aceeași zi când a ieșit acest skin, bro. Primul skin pe Jackie. Eu nu te-am maxim, fiind la fiecare YouTuber l-am cumpărat, bro. Bu, ești nebun. Opa. Bine, cred că am primit prea puține, am minus. Dar bine, eram de acord că, bă, trebuie să mă acolo unde nu e Frank. Că, bă, mai puțin parcă... A, nu. Bă, acum mă trebuie repede să-i... Bă, nu știu cât le-am murit. Trebuie să zic, al 8-lea? Mie îmi place să mă joc cu Jackie, bro, de ce? Come on. Bă, unde s-a dus Jackie, bro? Oh, nici nu o vedeam, bro, nu o vedeam deloc pe ecran și mă merg. Unde s-a dus Jackie, bro? Ok, îl luam pe Frank. Pe Franken, cum zic unii. Bă, degrabă rank și ăsta 20. Și nebun. Fac și pe ăsta rank 20 și tare rău de tot. Facem vreo 500 de monei de astea de steluțe. Vreau să cumpăr... Ce skin să cumpăr? Atomico. Ăsta Atomic. Pe ăsta pe... Să cumpăr Atomic ăsta, cum se numește? El primul sau să cumpăr Mehabo. Bine, aș zice mai tare să cumpăr Mehabo, că mai tare l-am place, dar am de strâns. Fiindcă vreau să încep a strânge pentru skin-uri, da? Că skin-urile pe astea de pe jetoane sunt parcă mai așa, mai cool, nu toate. Hai să recunoaștem. Bă! Mi-a plăcut. Toți au început a nimici și eu locul 2, iarăși, bă, luăm. Cât am filmat? Abia 3 minute și eu deja am vreo 20 de trofee. Eu așa ceva în viața mea nu fac. Bine, acolo e 1, 2, 3 și... Bum, bum. Nu-i nimic. Tu ce cu Jackie? Bă, să băgui Jackie rău de tot. Ce, facem deja 600 sau? Bă, să fac așa de repede trofee, n-am făcut în viața mea, recunosc. Acest videoclip deja va ieși. Hopa, dar de ce e așa grafica? Băieți! Gata, bro, să schimbăm, mă scuzați pentru grafică. Bă, nu știu de ce mi-a schimbat grafica asta de la joc. Mi s-a schimbat grafica, bro. Eu iubesc să fie pe tot ecranul, că mi-e comod, asta mi-a schimbat grafica pe jumătate de ecran. Bine, știu că trebuie să am minus, cred că. Plus. Bă, plus. Plus 10. Bine, dacă mă întrebați pentru ce string monedele, string pentru gadgetul pentru domnul Edgar. Că, bro, deja l-am pe rank 20, ești nebun. Mă rog de la maxat decât pe Gale. Pe Gale mi-a trebuit vreo o lună, cred că nu prea mă jucam eu cu Gale, bro. Bine, l-am deja puterea nouă, dar... Bine, că l-am maxat la putere, dar așa e greu cu el de jucat. Bine,
Unde m-am pierdut eu? Ok, cred că ăsta va fi unul din ultimele lupte. Un ăsta de 5 minute, dar bă, tot e bun, știți? Bă, nu știu cât le-am rămas. Trebuie să am minus? Minus. Bine, asta cred că va fi ultima luptă, că vreau să iau așa măcar încă o dată locul 2, că am pierdut și... Hai să facem 600 de trofee și eu închid videoclipul. Și nou videoclip va ieși de când vom acumula până la vreo 5 like-uri. Da? 5 like-uri. E bun? Mă înțeleg de ce pierd. Haideți la 5 like-uri, noul videoclip. Eu mă voi uita mereu, eu mereu mă uit pe canal, așa că totul depinde de voi. Scrieți comentarii dacă doriți. Hopa, hopa. Bă, locul 2, bro, mie mi s-a deschis ăsta care de aici, bro. Mi s-a deschis ăsta și mi-arată că să fac jocul mai bun, bro. Rămas jocat de tot. Cât am lipsit eu aici? N-am lipsit multe. Cât am strâns, atât și-am pus înapoi. Cât am scăzut, atât și-am pus. Bine, e bine aici cu Frank să te duci, că îi nimicești pe toți. Adică eu nu știu ce vom face. Păi, ce trebuie să fii, bro? Bă, și cheater să fii? Tot așa ceva nu faci, bro. Bine, recunosc. Greșeala, da, dar totul e bine. Mi-a acest videoclip pe la vreo 6, 7, pe la vreo 5 chiar. Eu nu mă uit chiar la ceas și... Bum, bum. Bă, n-a reușit să-i dau la ăsta bum, bum. Nu știu, parcă așa, parcă te mai liniștești cuvântul bum, bum, bum. Bine, nu mi-a rămas mult și facem 600 și închidem videoclipul, da? Cam n-aș vrea să-l închid. Bă, 10 minute și facem la 600 de trofee. Plus 100 de trofee, bă. Nu că... What? Bro! Asta în viața mea nu mi s-a primit să fac așa ceva. Dacă mă întrebați de unde am aceste pinuri, le-am cumpărat. Bine că să am tot completul, toate completația de seturi. Seturi de pinuri sau stickeruri. Eu le zic pinuri, stickeruri sau cum vreți așa le spuneți. Am toată completația, bro, și încă... Și le-am făcut încă așa...